Bună ziua, vă spun din nou, este 5 mai 2012, am avut 2-3 săptămâni urâte de ploaie, nu am putut lucra la albine, astăzi este un pic mai bine, așa că am venit la albine să vedem un pic cum se prezintă. Nu știu dacă v-am spus data trecută, dacă vă uitați la lăzi, la capac, la tot echipamentul care îl folosim, o să vedeți că sunt construite din lemn, dar toate sunt maro, pentru că sunt introduse după ce sunt construite, sunt introduse într-un recipient mare în care este parafină încălzită, aceea intră în lemn și practic nu mai trebuie să vopsim lăzile. Din nou, nu știu dacă v-am mai spus, asta este legat de lăzi. Legat de modul de hrănire, am adus o găleată aici, este nouă, deci nefolosită, tocmai pentru a vedea exact cum este construită. Deci capacele noastre au acest dop care stă așa. În momentul în care vrem să le hrănim, vom lua dopul jos. Aceasta este găleata pentru sirop. Da? Asta este capacul. Vedeți, are două găuri destul de mici aici. Acest capac va trebui spart, deci să scoate afară, pentru că pe aici vom introduce siropul. Da? Deci acesta vă imaginați că nu mai este acolo. Odată ce vrem să folosim găleata, se pune găleata jos, cu un ciocan de cauciuc, se bate roată. Capacul, după ce am pus sirop, pune capacul și se pune găleata așa. Și merge totul foarte repede. Hrănim 40 de albine probabil în 10 minute. Deci practic doar descărcăm gălețile. Ce am vrut să vă mai prezint? Să vă prezint un pic nucleul pe care îl folosim pentru a transporta puiet. Acesta este. Vedeți, are sită pe fund. Este de 4 rame. Acesta este capacul, din nou cu sită. Are o gaură aici și un dop la fel, dacă vrem să lăsăm să zboare bine, dacă nu îl ținem închis. Și acest capac, în cazul în care vrem să ținem închis din nou. Folosim acest nucleu atunci când luăm puiet pe care îl putem folosi, de exemplu, când facem nuclee, mergem la stupii mari și luăm rame de puiet. Avem acesta în 4 rame și mai este unul mai mare, deci de 10 rame. Acesta este nucleul pentru puiet. Mergem mai departe și să vorbim un pic despre feromonul de matcă. În momentul în care facem nuclee, luăm o lamă de puiet și o ramă de muscă. Imaginați-vă că unul din ele, de exemplu, nu contează, acesta este nucleul pe care îl folosim, se pune o ramă de miere la perete, rama de puiet, o ramă de polen dacă avem ceva pe el, și se umple cu rame goale în continuare. O ramă de puiet, o ramă de muscă. Acest feromon se pune pe ramele de sus, în zona de puiet, pentru a ține albinele liniștite, nu-și trag boci de salvare, până în momentul în care vom aduce botca pe care vrem să-l dăm. În momentul în care matca a ieșit din acea botcă, acest feromon îl scoatem afară. Să încerc un pic să vedem dacă și merge. Acesta este un stup mai mic, o să trebuiască să-i dau niște puiet. Albinele trebuie să vină destul de repede la el. În orice caz, deci imaginați-vă că îl introducem așa în stup unde este puietul. Se poate pune un pic de ceară aici ca să-l țină jos. Aici am câteva feromoni. Funcționează foarte bine, puteți să-i folosiți sau nu. Deci depinde de dumneavoastră, merge și fără. Noi îi folosim. Dacă el lasă acolo pentru câteva minute, o să vedeți să face un gomoloi de albine. Cred că e matcă.
cam atât în acest video. Vom deschide câțiva stupi. Acesta este un stup care trebuie ajutat. Îi vom găsi o ramă, două de puiet la ceilalți și încercăm să-l ajutăm. Atât pentru acum. Sănătate!